Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Eu sunt Meme, pentru cei care nu știu asta, și astăzi fac o citire generală, colectivă, cu care s-ar putea ca nu toată lumea să rezoneze. Este în regulă. Dacă nu rezonați, vă mulțumesc tare mult, mergeți mai departe acolo unde vă găsiți mesajele potrivite sau ghidarea necesară sufletului vostru. Să vedem despre ce este vorba. Vă mulțumesc tuturor pentru mesaje. Sunt efectiv depășită numeric de tot ce am de făcut ca activitate zilele acestea. Promit ca până cel târziu, vineri, toate zodiile să fie postate. Știu că sunt postate cu întârziere. Lăsați că energia oricum curge. Tranzitele acestea au reverberații pe termen foarte lung. Și așa mai departe. Iată, căutați, analizați. Toată lumea este retrasă zilele acestea, eremitul, fecioara, retrasă în propria viață, în activitate, fiecare caută pentru sine un răspuns. Sunt curioasă cum se derulează pentru voi tranzitele și ce resimțiți acolo cu retrogradarea lui Pluto. Sunt două lucruri mistice în astrologie de mare importanță. Saturn este planeta programului îmbătrânirea sau a îmbătrâni, iar Pluto este planeta programului moartea. Pentru că, efectiv, la naștere noi învățăm că vom crește, că îmbătrânim și că murim. Sunt programe mentale pe care noi le executăm din subconștient. Nu realizăm acest lucru. La nivel de relații, avem asul de bâte. 4 de spade, regele de bâte, regina de cupe. Foarte interesant. Încep să-și facă simțită prezența Venus și Marte, care sunt Yin și Yang, inclusiv Mercur. Și avem Venus care în curând intră în Rac și Marte în Leu. Ia uitați ce frumusețe. Marte în Leu, planeta curajului și a determinării în Leu, în voința sufletului nostru. Erotism, sexualitate, determinare, orgoliu, curaj pentru cei timizi poate fi aici, pentru că nu avem curaj, suntem timizi, nu comunicăm sau poate ne este teamă de ceva. Ceva ce avem în subconștient, posibil pentru unii, sau să înfruntăm o situație așa cum este ea sau să o acceptăm. Pentru voi, dragii mei, aici văd iubire și pauză. Sentimente care se nutresc deopotrivă separat pentru unii dintre voi, dar care nu ies la suprafață. Acest blocaj poate fi depășit. Ce vă împiedică pe voi aici? Vedeți un fel de compromis. Am 4 spade care spun tăcere, odihnă, meditație, regenerare, Pluto învărsător. Dar o am și pe a 5-a aici, care spune dacă nu sunt atent la mentalul meu, la gândurile mele, s-ar putea să ajung într-o formă de compromis unde jocul cu focul poate dăuna grav. Pe de altă parte, adică s-ar putea să îmi doresc ceva care până la urma urmei îmi va hrăni orgoliul și nu sufletul. Sau nu pot să accept o situație care m-a rănit și pentru foarte mulți oameni, în general, acest lucru este valabil. Nu pot să cred că tocmai mie mi s-a întâmplat sau că în cazul unei separări, dacă persoana voastră de interes a plecat către altcineva, începe povestea cu comparația dintre noi și celelalte persoane. Uite, este mai înalt, mai scund, mai... și așa mai departe. Aici văd că aveți de-a face cu cineva care este pur și simplu vrăjit sau care în acest moment are blocaj emoțional. De ce vă spun asta? Pentru că am simbolul sirenei care ademenește, da? Cumva are o voce în cap sau are niște frici în subconștient, pentru că vorbim despre mental aici, care opresc această persoană din acțiune, din a se trezi și a spune ce își dorește, realmente. Că da sau că nu, dar să spună ceva.
Pentru această carte, explicația mai este următoarea. Îmi doresc în acest moment individualitate, dar este o falsă impresie. Îmi doresc libertate, dar este o falsă impresie. S-ar putea să fiu doar vrăjit de un efect cauzat acolo de ceva din subconștientul meu, să nu îmi dau seama exact ce fac. Sunt și oameni care merg pe pilot automat în viață și acționează din impuls și apoi regretă. Adică impulsul unei soluții imediate sau al unui răspuns satisfăcător pentru moment le hrănește orgoliul, dar pe termen lung evident că dăunează. Ce mai avem aici? Vedem că unii dintre voi sunteți obosiți. Obosiți în relația voastră, obosiți să fiți voi cei care cărați acest lucru și vă doriți să vi se împlinească și vouă dorința, să primiți și voi iubire și este de înțeles. Iar pentru alții dintre voi să știți că această pauză i-a sfârșit, pentru că Pești înseamnă casa inconștientului, casa 12-a, vindecarea, înseamnă și visarea, înseamnă și inconștientul, și planul divin, și planul eteric, și spiritualitatea, de undeva, din eter, să-i spunem așa, din mentalul colectiv, dintr-o dată, persoana la care vă gândiți voi se trezește la viață. Este ca și când a traversat o perioadă de îngheț, pentru că realmente aceasta este cartea vărsătorului, care spune mi-am dorit sau am avut alte obiective, alte priorități sau pur și simplu n-am știut ce vreau. Iar acum, cu asul de bâte, știu. Se aprinde flacăra acolo, focul este într-adevăr elementul creativ care dă naștere alături de apa cosmică și pentru unii dintre voi aici începe o perioadă de succes. Cu mențiunea pentru cei care ați apucat deja să ascultați zodiile, că toate lucrurile acestea se vor aranja mai bine în pagină pentru toată lumea concret, spre sfârșitul lunii, când va intra soarele în Gemeni. Gemenii reprezintă intelectul, comunicarea și atunci acțiunea este mai rapidă, mai iute. Adică vedem mai repede niște rezultate. Pentru 4 de spade, ce se petrece aici? 4 de cupe, apatie. Unii dintre voi sunteți obosiți sau sunteți pur și simplu într-o stare de paralizie emoțională, așa să spunem, de durere, de angoasă, din cauza unui refuz. Refuzul unui om, refuzul persoanei la care vă gândiți voi acum și nu aveți o explicație pentru acest lucru. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi acum este pur și simplu apatică. Traversează niște stări de energie joasă, niște conflicte interioare, iată, duce o luptă cu sine sau poate cu ceilalți, cu anturajul, cu familia sa și are foarte multă traumă acolo, foarte multă dramă, pentru că aceasta este cartea leului, care din nou se poate rezolva de îndată ce Marte intră în leu, pe data de 20 martie. Să puteți vedea un alt efect al interacțiunii dintre voi și anume unul mai nobil, mai, iată, exact cum spuneam, 9 de cupe. Abia atunci dorințele voastre ar putea să dea rezultate în funcție, evident, de fiecare relație în parte și de fiecare om și de fiecare liber arbitru. Dar voi vă doriți ca persoana la care vă gândiți voi acum, unii dintre voi, să vă răspundă, să vă caute, să vă spună ceva, iar persoana respectivă traversează niște provocări care nu au legătură neapărat cu voi, dar care au legătură cu voința proprie. Nu pot ei să manifeste ceva, poate unii dintre ei ar vrea. Da, unii dintre ei ar vrea, dar se luptă cu propria lor voință, pentru că aici există o nemulțumire din trecut. Ceva a dus la această pauză, sunt nemulțumiți, presupun că nu au plecat așa de pe o zi pe alta sau dacă au plecat așa de pe o zi pe alta, oricum nimeni nu pleacă de azi pe mâine. Acolo se acumulează niște efecte, se întâmplă niște lucruri care duc la acea concluzie. Nu cred să fie vorba despre un impuls de moment, ci cred că aici a fost o cauză, nu sunt mulțumit, nu primesc ceea ce îmi doresc, poate, sau
nu sunt fericit, da, am ajuns la 4 de cupe după o perioadă de fericire împreună și am ajuns la ceartă sau am ajuns să nu mai vedem lucrurile în unanimitate la fel. Fiecare a început să vadă lucrurile separat, diferit. Aceasta este clarificarea pentru 4 de spade. Deci 4 de spade spune că pauza aceasta se datorează unor dorințe neîmplinite, unor lucruri pe care le-ați văzut diferit unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, evident că răspunsul poate fi la 180 de grade. În sfârșit, ceea ce vă doriți voi, această pauză poate lua sfârșit aici. Și puteți ajunge să îndepărtați acest conflict dacă oferiți ceva recunoștință, dacă nu cuiva, ci vouă înșivă, dacă sunteți mulțumiți de viața voastră, dacă vă ridicați vibrația în primul rând. Pentru regina de cupe avem îndrăgostiții. Gemenii, după cum spuneam, o casă a 6 a Fecioarei, un eremit. Această perioadă de izolare ar trebui să vă transmită ceva. Indiferent de concluzia la care s-a ajuns sau de situația, de postura în care vă regăsiți, fiecare lucru din viața noastră ne oglindește un anume aspect, pe care dacă îl integrăm, a doua oară nu se mai repetă. Sau nu ne mai confruntăm cu același tip de provocare, ne confruntăm cu altele. Ce să facem? Evoluție piramidală. Până ajungem în vârf. Iar aici, vedeți, cineva nu vă vede, nu vă aude. Nu vă vede, nu vă aude. Nu vede și nu aude. Dar iubirea, cumva, va dezgheța această situație. Este o iubire necondiționată aici, a unora pentru cineva, dar din nou este o alegere. Este o alegere dacă să vă păstrați în continuare dorința de a fi cu această persoană vie, prezentă sau nu. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi acum, am spus, s-ar putea să își dorească sau să aibă un conflict interior, o dorință să vină către voi, să fie oprită din interiorul său de un conflict care să-i spună, dacă revii, ce faci? Uite, cineva analizează. Ce faci? Lucrează la ceva. Eremitul, exact cum am spus. Ce faci acum? Este în modul eremit, în hermit mode, adică analizează. Mergi înapoi, este o alegere de făcut. Ce faci cu viața ta? Pentru că, dacă personajele acestea sunt amândouă aici, este clar că undeva vă leagă niște sentimente profunde. Aveți o istorie împreună. Ce mai avem pentru regina de cupe aici? 5 de spade. Acel compromis despre care v-am vorbit, vedeți? Există un fel de compromis aici, o eliberare care trebuie să se petreacă aici. Cineva trebuie să renunțe la un anume mod de a gândi sau la un anume mod de a vedea lucrurile. Să părăsească acest conflict și să își ridice vibrația. Și dacă o faceți voi pe partea voastră și lucrați la mentalul vostru, la emoționalul vostru, să știți că se reflectă în exterior. Și cumva, fie nu ne mai doare, fie se apropie de noi alți oameni. Pentru asul de bâte am regele de bâte, o pasiune. Cineva își dorește cu ardoare pe cineva sau, aici mai este o posibilitate, voi sunteți regele de bâte, persoana aceasta este regele de bâte. Sunt două energii masculine de foc, două voințe tari, două orgolii, care nu pot fi conținute în aceeași sticluță, care este dragostea voastră. Deci undeva vă asemănați atât de mult încât s-a produs, este complicat când într-un cuplu se regăsesc două energii masculine, indiferent de motivul pentru care s-a ajuns acolo, iese conflictul, pentru că ne luptăm, ne duelăm. Nu suntem în armonie, energie feminină cu energie masculină. Și aici asul de bâte spune, da, amândoi ne dorim, dar este pasiune. Cupele sunt amorțite. Și aici vorbim despre voința inimii. Da, voința inimii înseamnă că între noi este o energie foarte puternică, chimică, fizică, sexuală, erotică. Mai puțin primează sufletul. Nu pentru toată lumea, în mod evident. Pentru alții dintre voi, pentru ca apropierea dintre voi și persoana la care vă gândiți voi să se producă, după cum spuneam, este nevoie de schimbat vibrația.
de intrat în armonie, de intrat în energia reginei de cupe, care armonizează. Este energie feminină, este energia peștilor, o energie care dizolvă cumva ego-ul și intră în recepție și atunci puteți primi iubirea. 8 de cupe. Cineva trebuie să părăsească această voință puternică de a obține rezultatul. Dacă sunteți voi cei care vă doriți neapărat o concluzie de la cineva, atunci trebuie să vă schimbați vibrația în recepție. Ce înseamnă acest lucru? Mai ales dacă sunteți doamne. În momentul în care vă gândiți la cineva, nu sunteți acolo, da? Trebuie să vă vedeți de viața voastră. Iubiți pe cineva, trebuie să îi lăsăm să fie. Pentru că intrând în recepție, atunci se deschid receptorii energetici și putem primi iubirea în viața noastră. Dar dacă noi suntem în energie masculină și așteptăm și ne gândim și ne răzgândim și stăm ca pe ace, suntem în energie masculină și nu atrage. Energia masculină nu atrage, energia masculină împinge. În acest context respinge masculin cu masculin. Da, aici cineva trebuie să se îndepărteze sau plecați către acest drum. Pentru unii dintre voi se poate întâmpla ca pasiunea dintre voi să fie atât de magnetică și atât de mare, încât toată această ceartă să fie dată la o parte de către această pasiune. Să fie o explozie aici. Împărăteasa, după cum vă spuneam, ce împărăteasă frumoasă. Luna și soarele, deci trebuie schimbată vibrația și succesul aici se poate întâmpla. Pentru alții dintre voi trebuie produsă aici iertare. Vă spuneam că este Marte în Leu și Venus în Rac. Venus în Rac. Venus în Rac înseamnă simțirea, energia feminină. Stomacul, simt că mă doare stomacul. Luna, subconștientul nu mă lasă să văd, trebuie să vă vindecați, să vă înțelegeți voi pe voi. Nu mă lasă să-mi văd valoarea sau mă simt amenințat sau din teama de a nu rămâne singur sau mai știu eu din ce frici aveți acolo. Nu puteți ajunge la energia împărătesei, care însumează evident toate reginele din tarot. Aici există potențialul major, da, de întregire, să vă egaleze cineva, însă voi sunteți regina de cupe, iar partenerul vostru este regele de bâte. În mod normal așa ar trebui să fie. Și aici a existat un schimb de replici, o ceartă în care fiecare și-a spus oful sau fiecare a făcut cum a crezut mai bine, pentru că nu suntem perfecți. Și dacă ne luăm așa la bani mărunți, descoperim multe despre noi. Vedeți aici, doi oameni se ceartă. Și uitați atitudinea regelui de bâte. Poate tot, eu pot tot, fie voia mea, facă-se voia mea. Iar împărăteasa spune, am totul, eu știu ce pot, eu știu ce am. Trebuie să intrăm în energia împărătesei. Venus în Rac aici spune iertare. Unii dintre voi posibil să rezolvați cu iertarea partenerilor, oamenilor la care vă gândiți. Alții dintre voi posibil să fi avut parte de o întrerupere la nivel de pasiune, să se fi stins așa flacăra și ăsta să fi fost un motiv pentru care posibil unii să nu fiți împreună. Partenerul vostru să fi fost mai dinamic, mai axat pe partea aceasta fizică a vieții și voi să, nu știu, să fi suferit niște traume pe aici, să fi avut simțurile mai amorțite. Dar împărăteasa este completă. Iată, lumea 21 și pajul de bâte. Vedeți că lucrurile se rezolvă. Vă schimbați vibrația și readuceți și această persoană după chipul și asemănarea voastră înapoi. La un semn deschisă-i calea și se apropie de cort. Da. Deci această persoană se poate apropia de voi. Vedeți, aici sunt și energia sexuală și pasiunea. Am pe rochia acestui personaj semnul nodului sud. Concluziile voastre, experiența voastră de viață, de familie, de cuplu. Aveți aici niște pagini scrise peste care curge apa, trebuie presărată iubirea acolo sau o iertare. Vă uitați după cineva care poate veni. O așteptare poate
lua sfârșit aici. Vă uitați în trecut la lucrurile prin care ați trecut. Au fost multe, a fost iubire aici, dar sunt și spini, aveți mâna pe spini. Iar aici avem Taurul. Din nou, stabilitate. Persoana la care vă gândiți voi acum caută stabilitate și se poate apropia de voi, pentru că aici este clar o distanță. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi acum este într-o relație stabilă cu altcineva și răspunsul pentru voi este că își văd de viața lor, cel puțin pentru momentul prezent, pentru că aici se uită către prezent lumea. Este o ciclicitate, nu este nimic definit pe viață. Viitorul se schimbă dinamic în fiecare moment prezent, în funcție de vibrația noastră și de lucrurile pe care le atragem și atunci toate aceste probabilități pot deveni realitate în funcție de alegerile noastre. Ce mai putem avea aici? Pentru asul de bâte, spre exemplu, care este dorința aceasta pasională? Steaua. Vedeți, v-am spus, pentru unii dintre voi s-ar putea ca zona aceasta a sexualității să fi fost puțin lăsată în urmă și atunci trebuie vindecată, iar pentru alții dintre voi pasiunea, s-a stins pasiunea, probabil că s-a atins un nivel de rutină care a fost refuzat, s-a ajuns la refuz, s-a ajuns la plictiseală, realmente. Și un lucru a dus la altul, dar nufărul aici spune că se poate schimba totul, că o dorință poate deveni realitate, că mai aveți puțin până la a obține ce vă doriți, dar iată, turnul, o schimbare se produce aici. Da? Acest turn a intervenit pe partea aceasta de energie creativă. Nu a putut merge mai departe relația pentru unii dintre voi din cauza lipsei de încredere, pentru că am culoarea portocaliu, roșu, portocaliu și după urmează galben, plexul solar. Vedeți cum am culorile aici? Plexul solar. Nu am încredere, pentru că nu am încredere. Lipsa de încredere a produs această separare aici. Poate v-ați gândit, nu știu, că persoana pe care voi o aveți în minte acum a căutat pasiune, vedeți, în altă parte și acest lucru v-a creat un compromis. Poate mulți dintre voi ați continuat relația până când nu ați mai putut sau poate persoana respectivă chiar a mers în altă parte către altcineva care a îndeplinit acei 5% pe care voi nu-i aveați acolo. Of. Unele lucruri sunt complicate până sunt înțelese. Pentru regele de bâte, ce cărți avem aici? Regina de cupe din nou. Iubire. Iubire. Se poate relua iubirea cu Venus în rac, iertarea trecutului. Puteți face pace, un armistițiu aici. Se poate relua conexiunea de iubire. Iată, iertarea din nou. Cavalerul de monede. O șansă există. Una și doar atât. O șansă stabilă, solidă. Este nevoie de multă intuiție aici, de multă simțire. Atenție la ce spunem, atenție la cât și ce oferim. Pentru că în funcție de asta se va crea și răspunsul, feedback-ul, da, universului care va întări convingerile voastre. Din nou steaua, o apropiere. O apropiere, o dorință care se poate împlini, dar aici trebuie vărsată emoție. În această conexiune trebuie să vărsați emoție. Vărsătorul este simbolul omului care varsă apa, varsă cunoașterea, înțelepciune, libertate. Deci cineva aici și-a dorit libertate, și-a dorit ceva pentru sine, sau poate fiecare dintre voi vă doreați ceva individual, n-ați coincis în idei și s-a ajuns aici. Dacă sunteți persoane singure, atunci aici aveți o pierdere din trecut pe care nu ați depășit-o și vibrația v-a rămas jos. V-a rămas jos la amorțeală, la compromis, la conflict mental, la ceartă. Ați rămas închiși. Și de aici trebuie să schimbăm tiparul și mentalul. 5 este cifra schimbării. Trebuie schimbată vibrația neapărat. Neapărat. Dacă sunteți singuri de foarte mult timp, este o alegere inconștientă
presupun, pentru că nimănui nu-i place să fie singur și trebuie să încercați să vă dați seama de ce s-a întâmplat așa, pentru că nu este în regulă. Ce mesaje mai avem aici? Ce ajută? Care este baza acestor conexiuni de aici? Nu poți să fii pe placul tuturor. Ei, și aici intervine fix calea mea și calea ta. Eu fac ca mine, tu fă ca tine. Și pur și simplu ați plecat pe căi separate. Energetic, vibrațional. Orgoliu. Nu putem fi pe placul tuturor, este foarte adevărat. Fiți ca voi, aveți grijă de voi, dar în egală măsură, într-o relație trebuie să-ți alegi luptele pentru a câștiga războiul fiind stabilitatea și dorințe îndeplinite. Deci, pentru foarte mulți dintre voi sau pentru cei care au deschiderea necesară să înțeleagă vibrația și universul în care trăim, lucrurile acestea se pot întâmpla. O puteți lua de la început, chiar dacă aici ați fost zguduiți. Din nou, aceasta este o carte a lui Marte, o carte a lui Uranus. Uranus este în Taur acum, dacă ți-a fost zguduită stabilitatea, casa, relația, o poți lua de la început. Marte în Leu. Când se vor activa din nou lucrurile, da? Și Venus în Rac. Marte în Leu și Venus în Rac. Voința sufletului în semnul simțirii. Iubire. Pe plan material avem pajul de cupe, 7 de monede, 5 de spade, 3 de monede. Din nou 5 de spade, parcă nici aici nimic nu merge bine și vă doriți mai mulți bani pentru care trebuie să lucrați. Aveți posibilitatea să îi obțineți, dar este ceva ce nu vă convine aici, este ceva ce nu vă place. Fie lucrați foarte mult și pentru a obține venituri în plus trebuie să depuneți și voi un efort suplimentar, fie vă doriți un alt serviciu. Pentru alții dintre voi aici există plafonare. Din nou, vă doriți ceva mai mult și puteți să obțineți ceva mai mult din toată povestea, dar este nevoie de acțiune și de curaj. Aici este Mercur, retrograd, iată în Taur, care spune în acest moment, măcar analizează ce îți dorești. Uită-te la ce ai făcut până acum, vezi ce îți place și ce nu, pentru ca mai apoi să treci la treabă, să pui în practică ce îți dorești și să vezi și rezultate concrete. Energia Taurului reprezintă siguranță, concret. Și aici avem 6 de cupe. Unii dintre voi să știți că puteți primi banii la care vă gândiți. Nu trebuie să vă temeți foarte tare pentru că reușiți să îi faceți, să îi obțineți. Alții dintre voi văd că vă doriți să vă întoarceți într-un loc unde v-a fost bine, iar altora dintre voi văd că nu le mai surâde ideea de a sta în același loc. Și vreți să mergeți mai departe, să vă căutați altă posibilitate. 10 de bâte, da. Am obosit aici, nu mai vreau ce se întâmplă în acest moment. Vreau o schimbare. Ce mai avem aici? Nu vă dați demisia, am 16. 10 și 6, turnul. Nu vă dați demisia acum, pentru că v-ați săturat. Mai așteptați un pic. 3 săptămâni, uite că am 3, cam așa, cel mult. Dar nu vă dați demisia, pentru că regretați ulterior. Pentru alții dintre voi, vă doriți o casă și trebuie să lucrați la ea. Începeți construcția. Sunt provocări aici, da, cu meșterii, cu arhitecții, cu constructorul, dar veți reuși. Cereți ajutorul cuiva cunoscut, pentru că vă scoate din problemele pe care le aveți acum. Asul de cupe, rezolvați. Și cu serviciul, și dacă mai aveți un pic de răbdare acolo unde sunteți deja, se îmbunătățește situația și cu construcția casei
și cu o nedreptate care vi se face. Și aici avem eremitul. Mai aveți un pic de răbdare și stabiliți-vă prioritățile, un plan foarte bun. Fiți foarte organizați și calculați, nu impulsivi. Pe plan emoțional, doi de cupe. Din nou leu. Da, să știți că Venus intră în rac pentru semnele ale căror clipuri nu le-am postat încă. Venus intră în rac pe 7 mai, Marte în leu pe 20. Între aceste două tranzite avem o lună nouă în Taur care trasează o linie așa a siguranței, a concretului în viața noastră. Iar aici avem diavolul, energia trecutului, care a dorit să controleze o relație și aici văd că nu m-am putut desfășura după propria mea voință, după bunul meu plac. Pentru alții dintre voi aici văd pedimentele acestea la nivel fizic, la nivel sexual, pot fi, da, ceva ce are legătură cu sexualitatea, cu interacțiunea fizică dintre voi care au dus la manipulare, la control, la toxicitate, iar pentru alții văd că nu ați avut curaj să faceți ceva și că vă gândiți să scăpați de această energie toxică, dar care să știți că până la urmă vă dă putere și o faceți. Pe plan medical, văd ceva la stomac, posibil o... nici nu mai vine să spun, o intervenție chirurgicală, am aici un topor, aici o bâtă, pe care trebuie să o faceți sau pe care trebuie să o luați în calcul, care nu este recomandată să fie făcută niciodată pe eclipse și nici pe lună plină, ci mai degrabă când este luna în descreștere. Pentru alții dintre voi văd că vă eliberați dintr-o căsnicie de unde a dispărut dragostea, a devenit toxică. Sau vă temeți că persoana la care vă gândiți voi v-ar fi folosit cumva într-un interes propriu. Da, persoana la care vă gândiți voi are o voință puternică, poate o doză de ușor egoism aici, poate fi narcisist, poate avea un dereglaj, să știți, atâta energie sexuală aici nu e neapărat sănătoasă, dar iată, controlul, vă puteți elibera. Sau persoana aceasta se poate transforma. Toată lumea se poate transforma. În viață nimic nu se pierde, totul se transformă. Deci nu se schimbă neapărat radical, ci schimbă obiceiurile. Pentru ca noi să ne schimbăm un obicei, un tipar, un comportament, avem nevoie cam de 6-9 luni. 9 mai exact. 21, o cifră de concepție, 9, cât durează concepția unui lucru nou, unui om. Și atunci aici se poate schimba un tipar, se poate închide un cerc al manipulării care va da bătăi de cap. Vedeți că aici este cineva care a jucat, s-a jucat cu mentalul vostru sau care are ceva provocări pe la provocări. Sau care are ceva provocări. Cavalerul de bâte, din nou această energie sexuală sau voi sunteți foarte atrași de cineva și un as de monede care spune că acest tranzit prin Taur acum va liniști puțin lucrurile și veți găsi o soluție permanentă să mergeți mai departe. Pajul de spade și să comunicați și să vă tratați. S-ar putea ca cineva aici să aibă nevoie de o terapie pentru că are niște dependențe. Pot fi jocuri de noroc, pot fi fel și fel de adicții aici, care pot fi rezolvate. Despre ce este vorba aici? Da, se pot rezolva niște provocări foarte mari și vă puteți simți mai bine. Se încheie o perioadă joasă, persoana aceasta se poate vindeca, voi vă puteți vindeca, se pot schimba, își pot schimba comportamentul, noi începuturi, creștere, eliberare, tranziție. Simt aici foarte multă pasiune, să știți, în citirea aceasta, dar este nevoie de suflet, este nevoie de emoție. Ce nu se construiește
emoție, adică apă și foc, ce nu are și apă și foc, nu durează, vine turnul. Cel de-al treilea ochi sau clar viziune, înalta preoteasă. Vor ieși la suprafață niște lucruri în curând care vă vor oferi claritate maximă. Să știți ce aveți de făcut exact, fără dubiu, fără echivoc. Primăvara 19, în curând, exact cum spuneam. Iată, magnolia înflorită, grădina japoneză, cireșul japonez. Iar 19 este cifra Matrix-ului, să știți în care trăim. Deci vă eliberați de condiționările sociale, condiționările programelor Pluto și Saturn și vă puteți transforma și voi și relația voastră și inima, pentru că am invocat-o. Este nevoie de inimă aici. Un nou început de suflet puteți avea, alături de cei la care v-ați gândit voi acum. Sau poate, dacă sunteți singuri, alături de cineva care vă activează chakra inimii și clar viziunea, adică este exact ceea ce aveți voi nevoie în acest moment și primăvara înseamnă un nou început. Anul nou, normal și de drept, începe din martie. Opt de spade. Se tratează această provocare aici. Ia să vedem ce avem. O provocare în relație care v-a zdruncinat, vedeți? Această perioadă a fost înghețată. Dar se dezgheață. Este o karmă. Trebuie învățat ceva de aici. Toți învățăm. În relație, relația devine fertilă, poate crește, poate evolua organic, pentru că există sentimente aici, precum le-am văzut și eu anterior. O inimă. Inimă, vedeți, suflet și pasiune nu merg una fără cealaltă, pentru că așa este normal, așa este organic. Și aici avem asul de monede, care, iată, mi-a ieșit deja în cărțile de tarot, concret, după luna nouă din Taur. Exact cum spuneam, la intrarea lui Marte în Leu. Ceva royal, ceva regal, ceva rafinat, ceva foarte dulce. Trebuie să se schimbe ceva înainte. O elevare, o ridicare a vibrației, să punem niște suflet. După eclipsa din Scorpion, din data de 5, se vor activa niște lucruri. Stați numai să vedeți. Aproape că vine să mă ascund, pentru că eclipsele pot face și ravagii. O pană, dar este ceva ce putem traversa cu ușurință pentru a ne fi bine în viitor. Și putem comunica. Deci avem Scorpionul, avem Capricornul, iată, Pluto și Saturn. Și am început cu ele fără să știu că vor apărea. Îmbătrânim sau maturitatea, Pluto murim sau ne regenerăm. Dar vorbim despre moartea orgoliului, despre transformare. Pluto retrograd în Vărsător. Se reia iubirea. Iubirea, dacă ceva se schimbă aici, în ce am discutat astăzi, lucrurile vor evolua. Avem U și P. Up. Se ridică. Se ridică niște blocaje, pentru că am cheia. Se transformă situația. Pasărea Phoenix. La nivel de intenție, la nivel de mesaje, comunicăm. H. Îmbrățișări. E. De la el sau de la ea. Adaptăm. Este nevoie de puțină înțelepciune aici. Înțelepciune, nu jocuri de culise. Iată, mesaje din nou. Mesaje din nou. Trebuie eliminat ceva toxic, da? Relațiile noastre devin de sine stătătoare niște... Ele însele sunt egregoruri de energie, da? Este ca și când ați trăi cu a treia persoană în casă și trebuie hrănită sănătos relația, nu prin energia lui Saturn, nu prin energia lui Pluto, ci trebuie să ne folosim de aceste două forțe pentru a ne transforma pe noi. O comunicare plină de pasiune. Comunicarea trebuie să fie și cu pasiune și cu suflet. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși, iubiți și împliniți. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!